Dacă politicienii moldoveni nu se mai înțeleg între ei cum să guverneze țara, le vine în ajutor europenii. Un grup de oficiali UE sunt la Chișinău pentru a se documenta despre situația politică din Republica Moldova. Între timp, liberalii au ieșit de la o nouă rundă de negocieri și au declarat răspicat că renunță la funcția de președinte al țării cu o singură condiție, ca în următoarele 3 luni să fie format un grup de lucru din care să facă parte și europeni, care să propună diverse modele de deblocare a situației alegerii președintelui țării. Am mai venit cu un compromis pentru ca Republica Moldova să fie guvernată împreună cu Partidul Liberal și nu cu comuniști. Prima, am zis că noi, cum n-am pretins, nu pretindem la funcția de președinte sau la repartizarea acestor 3 funcții în stat, doar că noi, liberalii, considerăm că peste un an de zile, că deja e un an, putem spune, trebuie ales președintele, dar guvernarea e pe 4 ani. Și ca să depășim această criză, trebuie să găsim această soluție. Întrucât nu s-a dorit acum să găsim această soluție, noi am venit cu propunerea că timp de 3 luni de zile să găsim această, să formăm un grup de lucru cu prezența colegilor noștri din familia europeană, fie liberală, fie creștin democrat, populară sau socialistă, și trebuie să zic că sunt formula cum să modul și procedura de lege președintelui Republicii Moldova. Ca ei ne învinui că, iată, noi nu vrem. În cadrul unei coaliții de guvernare. Nu, clar, și doar împreună noi, că noi ne asumăm actul guvernării. Noi trebuie să găsim această soluție. Doi. Colegii ce au spus? Mă analizează. Doi. Am propus că atât timp cât noi nu avem rezultate în lupta cu corupția, noi menținem poziția cu procurorul general din afară. De cealaltă parte, liberal-democrații și democrații spun că declarațiile tare ale liberalilor nu își mai au rostul în cadrul tratativelor. PL-ul nu a refuzat ideea partajării funcției de președinte a țării. La nivel de ministere, cu toate declarațiile că nu sunt interesați de funcții și așa mai departe, deci au venit prima oară, apropo, cu o propunere. Această propunere noi și-am discutat-o împreună cu colegii. Mâine vom continua toți împreună sau de o manieră lucrativă, indiferent în ce format, aceste discuții. Mai avem la dispoziție ziua de mâine pentru aceste negocieri și vreau să vă zic de ce ziua de mâine, fiindcă împreună cu colegii de la PLDM am decis necesitatea convocării ședinței plenului Parlamentului pentru ziua de miercuri după masă. Ora va fi precizată, dar mai degrabă în regiunea orelor 2, orele 3. Aceste afirmații, precum că s-a venit încă cu 3 modele și așa mai departe, sunt false și îmi pare rău. Deci este pentru prima dată când colegii de la Partidul Liberal au venit cu un punct de vedere formalizat în toată această perioadă de negocieri. Și eu personal nu înțeleg de ce a trebuit să treacă 7 săptămâni, uitați-vă, mâine facem 7 săptămâni de negocieri, pentru ca să se vină cu un punct de vedere formalizat vis-a-vis de cum urmează să fie guvernarea în Republica Moldova. Timpul nu mai este. Mâine urmează să avem discuții și cu partenerii noștri europeni, ceea ce înseamnă un lucru absolut firesc. Iar miercuri, așa cum am discutat cu colegii din Partidul Democrat, urmează să ne regăsim în ședința plenară, unde să începem procesul necesar în vederea alegerii organelor de conducere a Parlamentului și procedurile care țin deja de învestirea guvernului. Liderul PLDM și PD au declarat că miercuri Parlamentul se va reuni în ședință, la care urmează să fie alese structurile de conducere ale legislativului. Precizăm că partidele pro-europene PL, PLDM și PD negociază de aproape 7 săptămâni formarea unei noi coaliții de guvernare.